Bună! După un weekend frumos, cu liniște și multă reflexie interioară la mine, dar frumoasă și cu multe înțelegeri, începem săptămâna cu coduri de lumină pentru discernământ, coduri de lumină care separă confuzia de adevărul tău, care este al tău, care te ajută să fii mai clar în ceea ce tu ești, de ce ești aici și ca și scop al vieții tale. Te invit să-ți deschizi inima și să-ți dai voie să pășești în această frumusețe a lumii tale interioare, a cine ești tu ca și ființă. O respirație adâncă pe nas și lasă afară tot ce nu te mai servește, oboseala, apăsarea. Nahu, alahu. Alahu tuku uku u. Alahu shena namautu nuhumu u. Nohu shini utuliti na ushurataka nahu. Ukuru tunia manata nahe. Nasana shinuku u watala seranakanetahu. Lasă să aterizeze aceste coduri de lumină cu discernământ care aduce fermitate în ceea ce tu ești. Unaru nu și siri și china ka uku i. Nasunaria utuki peka naranate u shika e. Nawata nauturi akina ka unomo hushinisina utuli. Shukuri aliani anakanahu. Sherata nawotukuritiki. Cine ești tu în interiorul tău este adevărul tău. Utanakari i. Ai așteptat să afli cine ești tu din exterior, din ceea ce alții au spus sau au proiectat. Shini tina uturitikane ma uno huna shika ekuturi. Codurile astea de lumină te pun în față cu intuiția ta, să o asculți. Unishina kunama initina ukushi. Tuna sanatana kuturitika, să vezi clar adevărul care este al tău. Tuna salaki shoru uatari. Tuku kushinani ina hutuku. Tu nu ești făcut să trăiești în confuzie. Confuzia pentru tine a fost o epuizare.
Usheranaki ina hanawakahi. Utinu kutu huko oshurutu kiku. Intuiția te duce la ușurință. Ușurință în corp. Intuiția îți vorbește prin corp. Corpul tău reacționează la intuiția ta care te duce la adevărul tău. Ku-i, kina, kanaka, i, nahani, tina, wota, ku-ukowa. Discernământul care vine din sufletul tău, prin intuiție. Sunt relații care sunt în viața ta acum în reașezare energetică. Probabil că o să dispară oameni din viața ta, dar este o reașezare energetică la nivel de suflet, la nivelul a ceea ce tu ești, a ceea ce ai venit aici să fii, să trăiești, să descoperi, să-ți aduci aminte de sufletul tău. Nahu, Shiri, Tiki, probabil că sunt o relații foarte apropiate. Tocana, Salata, Rutu, cu I, cu U, tu simți în interiorul tău cumva ca o șoaptă că e în regulă, dar în același timp îi și mintea că nu se poate, că sunt relații vechi, e multă experiență, multe trăiri împreună, dar este sezon, se termină un sezon și începe alt sezon. Ushiri, tini, kana, ka, e ca și cum îți schimbi încălțămintea că ți s-a mărit numărul la picior. Uta, naka, nu înseamnă că e ceva rău, nu înseamnă că e ceva care nu-i mai bun, doar a fost un timp. Ushiri, tina, ka, i, tina, ka. Codurile astea de discernământ te ajută să rămâi în pace. În locul de pace, una sali shiriti. Shini una mahana sara eka hiki i. Ka ushunu no mahushuru tuku. Coduri de lumină pentru discernământ care îți aduc lumină acolo unde este confuzie, unde îi apăsare. Asta este ceea ce se pare că îți va vorbi prima dată corpul tău. Intuiția ta îți va vorbi prin corpul tău, ce simte corpul tău. Ushiriti. Inake, te vei simți ridicat, unde simți că trebuie să fii și vei simți apăsarea și confuzia va fi intensă unde nu trebuie să fii. Una shiritina cu i. Kuria hatina ka e. Nahana shukurutuli shiritikera. Se ridică acum de peste pieptul tău și la nivel energetic și gât. Ulirini tina ana mavaria kita e. Utara. Codurile de lumină îți aduc o claritate foarte adâncă. Ura la shenasiniti. Salama watina na washirati. Shokumania nise ahu. Nahana iti nahu.
Go for Watina Kasira Shukuhu. Felicitări, Watana Haniti. Felicitări, Nahaniti Niki Ka e Kuata Santuniti. Tu trăiești viața aceasta pentru tine. Pentru tine. Wasini shina tikena ka iyatanata u akaiti. Și când trăiești viața pentru tine, se simte în corp. Corpul tău simte bine. Ai încredere în corpul tău. Ushiri tini niyama umahi eku ushi. Unitia kushina neyate. Nasa ukari. Aku. Dă-ți voie ca aceste coduri de lumină să alinieze frecvența energetică în trupul tău, în inimă, în minte, în suflet. Tasanahu iteraka e ahanitina utuniminiki nalia shuritika na uko. Respira adânc, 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 adânc. Încă o dată pe nas și de afară pe gură. Sheri, tinichina, ca energia confuziei. Și merge în lumină. Merge în lumină. Se așează claritatea, fermitatea și siguranța în câmpul tău energetic. Se armonizează câmpul tău energetic, se armonizează cu ceea ce sufletul tău, inima, corp, minte este. Îi pace. Tine mama nishiniti. Nu este nimic forțat, totul curge natural. Inaria sushiritike nakaria kuatana. Separările în aliniament cu sufletul tău nu sunt suferinți, nu sunt rupturi, nu sunt ceva care te face să suferi pe tine sau pe ceilalți. Este doar o reglare energetică. În armonie. Hushini namahi. Mulțumesc că ai fost aici pentru tine. Te rog să bei apă, să mergi în natură. Și îți doresc un început de săptămână nou, pentru că va fi nou, foarte frumos și împlinitor. Dă like, subscribe și lasă-mi un comentariu, te rog, să aflu de felul în care te simți în urma acestor coduri de lumină. Mulțumesc!